Vă salut! Haideți să facem puțină lumină în factura la lumină. E o nebunie în perioada aceasta cu liberalizarea pieței de energie electrică și costul facturilor. Oricine are posibilitatea să schimbe actualul furnizor de energie electrică sau să întocmească un nou contract cu acesta, să încheie un nou contract la un preț mai bun pentru energia electrică. Pentru a face acest lucru în cunoștință de cauză, trebuie să accesați comparatorul de oferte de pe site-ul ANRE. Linkul către acest comparator de oferte îl veți găsi în descrierea acestui video. Odată ce am intrat pe site-ul ANRE la comparatorul de oferte, aici completăm niște date. Tip client casnic, consumator casnic, tip de ofertă concurențială, că asta ne interesează, asta e problema. O factură de la actualul furnizor, să aveți la îndemână, în care treceți consumul din factura respectivă și cât ați plătit pentru consumul respectiv. Eu aici am trecut un exemplu. 100 de kW pentru care am plătit, să spunem, 69 de lei. Nivel de tensiune, joasă tensiune, tip de preț nediferențiat, pentru că majoritatea dintre noi avem contoare care nu înregistrează consumul diferențiat, zi, noapte, weekend, etc. Cine are contoar din acesta mai deștept, contoarele, așa zisele contoare inteligente, deja montat, va accesa diferențiat pe zone orare. Criterii suplimentare de selecție, mod de transmitere factură prin poștă, prin e-mail, prin ambele. Eu deocamdată rămân la oricare. Pentru mine nu este un criteriu de a selecta o ofertă modul prin care voi primi factura. Este neconcludent, nerelevant pentru mine. Frecvența citire contor nu mă interesează. Energie din surse regenerabile nu prezintă importanță pentru mine în alegerea ofertei, cât la sută din energia care mi se furnizează este din surse regenerabile. Data de la care se aplică oferta, voi selecta 1 februarie ca să am timp pentru completarea documentelor și drumul acestora de la mine la furnizor și înapoi. Județ Constanța. Tip de produs. Eu unul doresc preț fix. Puteți să selectați preț variabil. Eu doresc preț fix, astfel încât 12 sau 24 de luni să știu că nu se modifică prețul. Puteți selecta preț variabil și veți avea prețul din ofertă la semnarea contractului, iar pe parcursul derulării acestuia prețul va fi variabil în funcție de fluctuații de pe piața de energie. Selectați ce credeți că vă convine mai mult. Frecvența de emitere factură, eu doresc lunar, pentru că o factură la 3 luni presupune și un efort financiar mai mare din 3 în 3 luni. Din punctul meu de vedere. Selectați ce doriți. Perioada de contract, deocamdată nu selectez nimic. Când ajung la ofertele respective, aceasta va fi un criteriu suplimentar de departajare pentru ofertele cu prețuri asemănătoare. Compară oferte. Ok, avem un tabel cu ofertele de la cea mai bună din punct de vedere financiar la cea mai rea din punct de vedere financiar. Și aici avem o rubrică economie sau cost suplimentar lunar față de ce am plătit noi pe această factură la actualul furnizor. Și îmi spune că la acest furnizor îmi oferă un preț astfel că factura mea ar fi fost mai mică cu 3 lei și 9 bani. Următorul cu 2 lei și 36, așa până de la 6 încolo aș fi plătit mai mult. Dacă mai mult față de furnizorul actual. Și vreau să studiez puțin aceste oferte, care sunt mai bune decât prețul actual. Dau click pe furnizorul respectiv și voi vedea o ofertă mai detaliată a acestuia. Unde îmi spune preț fix pe 12 luni. Contract transparent fără clauze ascunse. Asta o să vedem noi când citim contractul. Factura electronic sau prin poștă,
cost zero la schimbarea furnizorului, noi ne ocupăm de toate formalitățile. Nu e un merit al lor, pentru că acest lucru toți trebuie să-l facă, nu percep costuri pentru schimbarea furnizorului, iar de schimbarea furnizorului nu trebuie să se ocupe consumatorul, ci viitorul furnizor. În fine. Și mai sunt aici detalii cum cât vă costă distribuția, tarife de distribuție, tarife reglementate de transport și servicii sistem, care pe mine unul nu mă interesează, pe mine mă interesează costul final al energiei. Și cost final pe care l-am văzut aici, când mi-a spus că factura mea a fost mai mică decât actuala cu 3 lei. Pe această ofertă găsiți o adresă de e-mail. La această adresă de e-mail vă trimiteți dumneavoastră o solicitare. Deci înștiințați viitorul furnizor că doriți să vă schimbați furnizorul, să încheiați cu dânsii un contract de furnizare începând cu data de 1 februarie și solicitați o ofertă în acest sens. Dânsii vă trimit oferta scris, vă trimit modelul de contract, vă trimit o notificare de încetare către actualul furnizor, că deocamdată e actualul furnizor. Dumneavoastră completați toate acele documente, le printați, le completați unde sunt de completat, le semnați, le scanați și le trimiteți înapoi și atât aveți de făcut. Restul, rezilierea contractului cu actualul furnizor și alte detalii nu sunt problemele dumneavoastră. Dumneavoastră atât aveți de făcut. Ce trebuie să mai faceți înainte de a vă hotărâ la care din acești furnizori veți apela? Mai aveți aici detalii, vezi detalii. Dai pe vezi detalii și aveți model contract. Descărcați contractul și îl citiți în amănunt. Acolo nu o să aveți diferențe la prețul energiei, dar nici costuri ascunse. Sau cel puțin așa ar trebui. Dar acolo găsiți detalii legate de penalități. Poate dintr-un caz de forță majoră nu puteți într-o lună să plătiți la timp factura. Și o plătiți peste o săptămână. Sau peste 2. Acolo apar penalitățile. Poate fi și ăsta un criteriu de departajare, dacă doriți. Deci puteți citi contractul înainte de a lua legătura cu furnizorul. Asta în cazul în care doriți să vă schimbați furnizorul. Alegeți aici oferta care vă convine, luați legătura cu viitorul furnizor prin adresa de e-mail care o găsiți pe ofertă și vă trimite toate documentele, le semnați, le trimiteți scanate, nu mergeți la niciun ghișeu, nu aveți treabă cu nimeni. Totul de acasă. Mai există o variantă acum. Să presupunem că eu am contract la Nova Power în gaz. Și eu plătesc un preț, uitați, acum, deci dacă datele acestea, 100 de kW cu 69 de lei plătiți, sunt ale lui Nova Power, în momentul de față aș fi plătit o factură mai mică cu 1 leu și 7 bani. Deci, același furnizor, dar aș fi plătit mai puțin. În acest caz, iau legătura cu furnizorul actual, care este Nova Power, în exemplu acesta, și solicit o nouă ofertă și reînnoirea contractului cu nou preț. Și nu schimb furnizorul, dar voi avea un contract cu un preț mai bun. Deci aveți astea două variante. Schimbați furnizorul și luați legătura doar cu viitorul furnizor care se ocupă de tot, sau rămâneți, păstrați furnizorul, dar cu o ofertă mai bună. Luați legătura cu el, îi cereți o ofertă și reînnoirea contractului. Succes!